După sărbători în care farfuria a fost mai convingătoare decât orice plan de dietă, mulți români intră într-o etapă previzibilă, recuperarea. Cu sarmale, fripturi și cozonac bifate fără rețineri, începe acum sezonul promisiunilor făcute siluetei. Unii se întorc la sală, alții redescoperă alergatul în aer liber, iar cei mai grăbiți caută soluții rapide în cabinete de remodelare corporală. Cei care vor rezultate rapide nu mai au răbdare pentru sală, așa că se mută în saloanele de remodelare corporală pentru recuperare post-cozonac. În general, procedurile pentru celulită sunt cele mai căutate pe zona de coapse, dar mai nou și zona de abdomen, pentru că am mâncat destul de mult cozonac și drop și atunci e nevoie și pe zona de abdomen. Zona flancurilor, de exemplu, este o zonă care cedează foarte greu. Pe picioare sunt zone în care slăbim frumos, dar poate vrem să păstrăm anumite zone, cum ar fi fesierii. Folosim laser la rece, vacuum, radiofrecvență. În funcție de intervenție, prețul poate varia între 200 și 900 de lei. Rezultatele se văd după câteva ședințe. Fac aceste proceduri de ceva vreme, dar vă spun că rezultatele apar destul de rapid. Din a doua ședință cred că încep să se vadă rezultatele. Sigur, aici intervine și corpul fiecărei femei.